Salutare, bine vă găsesc la un nou episod de Falul 4. Eu sunt Cornel și astăzi filmăm un nou episod. Trebuia să vorbesc cu Nick Valentine. Hey, Valentine. Where's your son? What happened? Păi, Where do you want me to start? The part where Kellogg turned out to be working for the Institute? Or the part where he told me they have Sean? The Institute? Oh, boy. I'm sorry, friend. Truly. That makes things considerably more complicated. He ain't kidding. Heck, Nick's a synth, and even he doesn't know how to get in. No synth does. Security protocols strip those memories out. I need a way. I need to find a way. I've been investigating these creeps for over a year now. The Commonwealth's boogeyman. Feared and hated by everyone. True enough. Sometimes they snatch people in the middle of the night, and sometimes they leave old synths behind to remind us that they're out there. But to this day, there's one thing nobody really knows. Where the Institute actually is. Or how to get in. Exactly. Păi, dacă nu știi cum unde, nu știi cum să intri în el, în The primul guy who rând. just handed them Sean. Kellogg. Huh. Kellogg. Whatever you're thinking, it doesn't matter. He's dead. Yeah. Figures the Institute's only man on the outside wouldn't be the type to be taken alive. So, a murderer and a kidnapper gets his brains blown out by an avenging parent. Huh. Be a great ending if we didn't still have the biggest mystery in the Commonwealth to solve. So, what now? Gets his brains blown out. Huh. His brains. You know, we may not need the man at all. You're talking crazy here, Nick. Got a fault in the old subroutines? Look, there's a place in Good Neighbor called the Memory Den. Relive the past moments in your mind as clear as the day they happened. If anyone could get a dead brain to sing, it'll be Dr. Amari, the mind behind the memories. I hope you're right, Nick. Let's see. I guess we're gonna need a piece of Kellogg's brain. Enough gray matter to bring to Amari and find out if this is going to work. Jesus, Nick. Gross. Seriously? I know it's grisly, but what choice do we have? We got no leads, nothing. That old Merc's brain just might have all the secrets we need to know. What exactly do we need, Nick? Kellogg's brain. It's a long shot, but Dr. Amari just might be able to get it jump-started. See what the old Merc knew. Actually, I think I already have something. Kellogg had this thing attached to his head. Cybernetics, huh? We may have just won the lottery. Whether we're riding this crazy brain train or not, we can't all go running across the Commonwealth, so who's coming with you? I have to go to the Memory Den either way, if I'm going to introduce you to Amari. But if you want to head there together, just say so. Take Piper. I'll head out with Piper. We'll meet you there, Nick. Sounds good. You two stay out of trouble. Don't worry. We're gonna get your boy back. Just a few more steps. Bun. Atunci plec de aici. Ok. Unde ar trebui să ajung mai exact? Nu văd nicăieri pe hartă. Aici. Dar mai întâi mă duc aici în Volt 11. Yes. Ok, retumace. Păi... este Buffett de la prim ajutor și gata. Mă duc la Volt. Yes. Să mai lăs din greutate, că am cam mult la mine. Și pe unul o să
Să mă duc la doctor Amri, să cum îl chema pe el. Și mai vreau să văd o chestie dacă pot să dau costumul ăla pe care l-am acolo lui Piper. Ar fi ceva. Bun. Ăla de acolo. Aici unde-s. Bun. Asta e nu Wonder Glue, asta e junk-ul. Și junk-ul nu-i chiar... asta ce să trebuie aruncat? Recorder. Îl las aici. Nu. Asta e store. Și ăla, Big Jimmy, ce Big Jimmy? Da. Ce aș putea să las aici? Asta e, ia să văd, primul ajutor nu e aici? Nu, aici n-a lăsat nimic. L-a luat pe Big Jimmy. Primul ajutor. Lăs berea. Și ce mai avem aici greu? Aveam, cred că am luat nuca Quantum. Nuca Cherry. Fiindcă eu am Steam Pack-urile, aceea mai aș ține Steam Pack 101. Ho-ho. Tattoo. Vodka. Sweet Roll, dar îl dau și pe asta. Whisky. Wine. Steel Boy mai ales 1. Tot e greu. Cred că cel mai greu e la armament. Nu, iar am luat. Inventory. Asta îl lăs. O cancel. Iar am apăsat pe R. Big Jimmy îl lăs. Combat Knife. Dacă aș putea sorta după un fel. Kellogg's Pistol îl lăs pe ăsta. Maceta nu, cred că lăs maceta, ca în bordul. Plasma Grenade. Lăs Plasma Mine. Ce aș putea să mai lăs aici? Am o grămadă. Greutate, astea nu au greutate. Psycho. Le lăs toate astea. Apă purific. Ce am făcut acum? Am lăsat mai mult. Radixul, cum era să lăs? Totul iau. Am făcut o porcărie deja. Bun. Deci, apa aici, dirty water. Sau water. Nu la dirty, la W. Unde am lăsat apa? Dirty water, îl lăs pe ăsta. Am mai lăsat ceva. Purified water. Păi, eu iau tot de aici. Da, tot. Și să ne mut în partea aia la altă. Battle. Aici ar trebui să le mut. Și să mut prim ajutorul. Mac and cheese, nu. Bourbon, ăsta era și ăsta pe aici. Bun. Nu, și asta l-aveam. Unde water. Purified water. Totul lăs. Și asta la fel. Da, acum am mai ușor. Bun. Unde-i costumul? Hey. Ia. Can do. Cum adică? Deci tu... Hai.
Wait there. Okay, I'll be. You know, the Institute has a lot of enemies. The Minutemen tangled with them once. The Railroad still does. I've even got some notes on these new guys. The Brotherhood of Steel. Brotherhood? That Brotherhood airship is hard to miss. The Brotherhood of Steel doesn't do subtle. From what I've heard, they take whatever they want. Especially if it's high-tech. They just might have the muscle to give the Institute a run for their money, but they're... Let's just say they have their own agenda. You said something about the railroad. Supposedly, they help runaway synths escape the Institute, but they're secretive. Ultra paranoid. The only thing I have is a rumor. A code phrase. Follow the Freedom Trail. Okay. Tell me about the Minutemen. You know that group you rescued and conquered? As far as I know, they're the last Minutemen left in the Commonwealth. They used to be a volunteer army, dedicated to protecting friends, family, and neighbors. Sounds soft, but they were a real thing at one point. Ok. We should get going. All right. Hai să mă duc eu mai la distanță. Hey. Și să-i spun să intre în armură. De ce nu intră în armură? Head over there. Așa. Over here. Enter. Hold position. Got it. Not going anywhere. Bun, încă o Heads dată. up. What can I do? Așa. That's a plan. Ia. Ah, ce fain intru prin armură. Stay there. Shout if you need me. Follow. Come on. Yep. Hold up. Okay. Ai, ce greu e. Cum, unde dădeam să intri în... Așa. Uh-huh. Hai. Fă-o. Bun. Așa. Unde trebuie să ajungem? Undeva pe aici să vorbim cu doctorul Amari sau cum îl chema. Nu l-am descoperit încă, păi aveam unul aici descoperit. Trebuie să o iau de aici. Yes. Fast travel. Să mă duc să rezolv. A, uite câinele. Ia, ce? Bă, dar niciun damage ne-a făcut. Atât. Da. Bun, direcția mea e într-acolo. Vreau să verific dacă pot să ies pe aici. Dar nu pot să ies pe aici, trebuie să mă duc în altă parte. Ce s-a întâmplat aici oare? A, gândacul ăsta cred că i-a atacat. Wow. Și cred că n-am trecut eu pe aici, adică pe hartă ce mi-arată. Da, good neighbor. Pe aici n-am trecut. Nu pot, trebuie să văd în first view, first person. Până la urmă nimeresc eu.
Da, interesant. Asta e și molotov cocktail. Este un tip de suc. Nu-i gânda cu asta. Da, trebuie să mă duc o dată. Vad ce? Nimic. Mă sperii degeaba. Dacă mă mergem, reîncarc arma între timp. Bun. Totuși ce armă, ce damage dă? Ce armă am eu? Aș putea să iau Kellogg pe asta. Pistol, sau cum se numește, pistol. E maximul. Adică eu ar trebui să urc pe aici. Dau și un quick save. Simplu. Ca bună ziua, sare așa. I-am pe ăștia pe aici. Da. Dăm un save. Practic eu îmi trebuia... A, este mai mult aici. Cred că aici e. E ceva. Wine. Bun, bun. Cine trage și ce nu-i convine? Mă duc înăuntru între timp. Ce? Cred că e pe aici. Ăsta dă damage în... Ce se întâmplă aici? A, și asta ia în costum. Gata, nu vreau zic nimic. Am dat doar un... Eu am mers bine sau... Ce-a făcut sediu aici lângă bancă? Ce-i pe aici ceva? Reîncarc pistolul între timp. Eu sigur nu merg bine. Era undeva în stânga. A, unde e în stânga? Stânga trebuie să intru pe după asta, cred că pe aici pe undeva. Nu? Aici e șoseaua asta. Acum e în dreapta. Nici trebuie să trec și de șosea. M-am întâlnit cu ăștia și m-au distras. Ceva aici, de desubt. Probabil că e clădirea asta, eu zic. Și trebuie să găsesc un mod de a intra în ea. Cred că asta e chestia. Ce e asta? Bun. De a intra în ea un mod mie, când eram partea la altă mi-a arătat ceva pe aici. Deci trebuie să intru în ea. Ok. Asta fac atunci.
Că pe partea aia altă mi-a arătat, dar eu tot aici am ajuns, eu i-am căutat pe aia, da. Mai încolo. Cu toate că ar fi interesant să mă duc și pe acolo. Să mai investighez. Ce? Ai toți aici acum? Ia că îi dau. Ia dă-i una. Gata. Gone. Just like that. Just like that. Hey, something's out there. Breathe. Bun. What? Scared already? Da, unde e tipul ăla? Vrea să mă duc la dânsul să-l... Go ahead and hide, little bleeder. Tot jos m-a ajuns. Ce? Aici? Da, e blocat ușa. Am 99 plus bobby pins. Ia băi, șmecherule. Reîncarc arma. Eu sunt doar tipul care culege resursele lor. Dar ce sigur au pe aici ascuns ceva. Dacă în special battle cap. Moneda de schimb în jocul ăsta. Tot n-am găsit o direcție, dar merg și eu așa. Până la urmă ajunge acolo. Dau un save, cred că am mai dat unul. A fost o mină acolo. Înțeleg că ăsta e sediu, un sediu am ajuns. Ce aici? Lab battle. Așa. Ia save într-un nou slot. Și să intru aici, să văd ce o fi. După vreo 30 de nivele m-am apucat și eu de misiuni mai serios. Dar na, mare parte jocul e interesant pentru faptul că descoperi locuri și explorare. Explorarea locurilor și grafica, dar bazate pe a explora. Nu pe o linie, te duci pe linia de... Fă stânga, du-te acolo, fă aia, fă aia. Bun. Hey, hold up there. First time in Good Neighbor? You can't go walking around without insurance. Back off, stai să dau un save. Bun, back off. You better back off, or you're the one who's gonna need insurance. What was that? I couldn't hear over the sound of all that pathetic. You hand over everything you got in them pockets. Păi dacă nu-i place, reluăm discuția. Nu ne pripim chiar așa. Dar i-am zis bine, dă-te înapoi sau tot să ai nevoie de asigurare. That's right. Insurance. Personal protection, like. You hand over everything you got in them pockets, or accidents start happening to you. Big, bloody accidents. Whoa, time out. Someone steps through the gate the first time, they're a guest. You lay off that extortion crap. What do you care? He ain't one of us. No love for your mayor, Finn? I said let him go. You soft, Hancock. You keep letting outsiders walk all over us.
One day, there'll be a new man. Come on, man. This is me we're talking about. Da, l-a luat ăla în primire pe prostovan, ca să zic așa. Brotherhood of Steel. Stay out a good neighbor. Say it. Dar sunt ceva oameni aici, să studiază nimicul. Foarte fain să studiezi Whoever nimic. this Brotherhood of Steel is, I'm not buying that we come in peace malarkey. Da, văd, Brotherhood, studiază nimic. Da, wow. Da, dacă e ceva aici, e stil, sigur. Îți dai un stil. Mr. Valentine, I thought you had forgotten about little me. May have walked out of the den, Irma, but I'd never walk out on you. Excuse me. Amari's downstairs, you big flirt. Here for... Da, bine, bine. She's downstairs. Păi pe aici. Downstairs. Deja m-am rătăcit. A, pe acolo. Dă-te tu așa, măi, Nick Valentine, că eu mă duc primul. Dr. Amari? Yes, I take it this isn't a social call. Doctor Amari? Credeam că sunt un bărbat. Extract. You're the one who can extract memories from a brain, right? Normally, we only allow our clients to experience their own memories. Now, what's this all about? We need a deep dig, Amari, but it's not going to be easy. The perp, Kellogg, is already cold on the floor. Are you two mad? Putting aside the fact that you're asking me to defile a corpse, you do realize that the memory simulators require intact, living brains to function. Please help us. Please. Nick told me you're the only one who can make this work. This dead brain had inside knowledge of the Institute, Amari. The biggest scientific secret of the Commonwealth. You need this, and so do we. Fine, I'll take a look, but no guarantees. Do you have it with you? Here you go. Here's what I could find. What's this? This isn't a brain. This is... Wait, that's the hippocampus. And this thing attached to it? A neural interface? Those circuits look awfully familiar. I'm not surprised. From what I've seen, all Institute technology has a similar architecture. Brain still good. So the brain is still good, right? Possibly. There's no sign of decay, so the tech is probably preserving the tissue, injecting some kind of compound to keep it stable. But there's no way to access the memories inside without a compatible port. You're talking about me, right? I'm an old synth. If the Institute built me out of similar parts, we might have an in. There could be long-term side effects. I don't know where to even begin with listing the risks. Don't bother. I don't need to hear them. Plug me in, Doc. Will this work? You really think this will work, Nick? No idea. But we got a missing kid on the line. That's worth the risk. Whenever you're ready, Mr. Valentine, just sit down. If I start cackling like an old grizzled mercenary, pull me out, okay? Let's see here. I need you to keep talking to me, Mr. Valentine. Any slight change in your cognitive functions could be dire. Are you feeling any different? There's a lot of flashes. Static. I can't make sense of any of it, Doc. That's what I was afraid of. The mnemonic impressions are encoded. It appears the Institute has one last failsafe. There's a lock on the memories in the implant. Înțeles. A lock? How do you lock memories? The implant is encoding all the mnemonic activity in the hippocampus. Think of it like computer encryption, and we don't have the password. Let's see. A single mind wouldn't be able to crack it,
But what if we use two? We load both you and Mr. Valentine into the memory loungers. Run your cognitive functions in parallel. He'll act as a host, while your consciousness drives through whatever memories we can find. What will happen? Any idea what I'm going to see in there? I have no clue. But considering we only have a single piece of the medial temporal lobe and not the whole brain, I doubt it'll be cohesive. Okay, let's do this. All right, Let's do it. let's get started. Just sit down over there and keep your fingers crossed. See you on the other side. Trebuie să ies din armură. Și trebuie să dau un save. Ok. Să vedem ce o să iasă. Ah, what were you hiding? Hey, check this out. Please stand by. Initiating brainwave migration between the transplant and the host. Mnemonic activity coming from the transplant. Nu pot să mă mișc să mă uit stânga-dreapta. We're going to load you into the strongest memories we can find. They might not be stable. Just hold on. Interesant. Un mare alb. Can you hear me? Ah, good. The simulation appears to be working, although the memories are quite Lasă în fragmented. creierul lui. I'll try to step you through the intact memories and hope we find one that gives us some clue to the Institute's location. There. This is the earliest intact memory I can find. Și ce fac eu aici? Ah. Să încerc să ajung acolo. Remember, you are experiencing these memories as Kellogg. This may prove disorienting at first. I was such a dummy back then. What did I know about how the world worked? I think now she wanted me to kill him. I should have. Instead, I ended up running away. I told myself I wanted to find somewhere out from under the thumb of the NCR and all their rules. Mom knew how it was. She wasn't soft, but she loved me in her way. Dad was either drunk or not around. Ok. Trebuie să mă plimb pe aici. This doesn't seem to be what we're looking for. There appears to be another intact memory close to you in temporal sequence. There. Try that one. Care de one? Eu trebuie să merg pe chestiile astea, am înțeles. Acum știu și eu care trebuie aici. The thing about happiness is you only know you had it when it's gone. I mean, you may think to yourself that you're happy, but you don't really believe it. Focus on that petty bullshit or next job or whatever. It's only looking back, by comparison with what comes after, that you really understand. That's what happiness felt like. It's gonna be fine. You'll see. I was the worst thing that ever happened to her. If she'd never met me, she'd have stayed in the hub, maybe hooked up with someone who didn't kill people for a living. Ok. Probably been happier than she was with me. Almost certainly lived longer. Bun.
Aici nu era, clar. Mă duc pe aici înapoi. Credeam că pot să zbor liber pe aici, dar el nu pot zbor liber, eu trebuie să merg pe capăt. Deci înseamnă că numai 2 locuri aici, nu am... Aici și aici. Deci doar 2 locuri. Sau... Da. Let's keep looking. I'll connect you to the next intact memory. Ok. How did you think this was gonna end, Kellogg? You thought you could just fuck with us, and we wouldn't fuck with you? Just so you know, they died like dogs. And you I found another weren't memory there to try. to help I'll them. connect you. Ok. Și fi interesant să poată și ceva în realitate. După ce a murit, să poți să accesezi memoria. Eventual să o salvezi într-un calculator. Mind if we... There's always someone who wanted someone else dead. Sometimes just roughed up, but dead was usually what they wanted. Sometimes they thought they could cheat me. That was usually only when I first arrived somewhere. Didn't matter to me. They just took it as part of the job. Little extra thrown in for free. I didn't care where I was going. Am băgat într-un scaun. Ended up mostly wandering east. Getting as far away from San Francisco as I could, maybe. I don't remember much from that time. It all kind of blends together. Ok. It was almost always a bar, though. That's universal. Episodul ăsta o să fie... Well, we seem to be getting closer. O să fie Try numai this next cu one. texte de ale lor. Mr. Kellogg, I'm glad you decided to meet with me. So, you're with the Institute. I wanted to see for myself if you really existed. Mulți roboți din ăștia. We do, as you Am can see. întâlnit. The first synths weren't all that impressive. I'm good, but I'm not that good. But the Institute could always make more, and kept making them better each time. I finally ended up in the Commonwealth. You heard all sorts of rumors about the Institute. I finally ended up in the Commonwealth. I kinda ran out of road. Plus, I'd come to terms with life. I wasn't gonna be stupid enough to get mixed up with caring about other people again. It was just me against the world. Getting warmer. And the One of world these had has it got to tell coming. us something. We're running Îmi out of place green. să termin brusc. Ah, there's one that looks mostly intact. Connecting now. Să se uite la mine. Mă vede. Computers are still working. That's good. I was now the Institute's main operator in the Commonwealth. If they needed something done, they came to me. It wasn't usual for anybody from the Institute to come along on a mission, so this one stood out. Eu eram undeva ultimul. They didn't know then who it was we were grabbing from the vault. Of Asta course, e eu. neither did they. Și asta e ea. Not really. Hopefully it's all... Just find it. Ponzi. Big heads never liked taking orders. I never knew why we didn't just refreeze the...
Big heads never liked taking orders from a dirty, contaminated degenerate like me. But they needed me. And I made sure they knew it. Ok. Down the hall near the end. I found another intact memory. Whenever you're ready. Sean, el Is that your son? Wasn't my idea to settle down with the kid in the middle of Diamond Good City. news, I think. I thought it was a terrible idea, actually. But it was one of the old man's pet projects, so here we were. Me and the kid. Like a happy little family. I ended up kind of liking it. A reminder of what my life might have been if things had turned out differently. But there's no going back. I knew it. This whole setup in Diamond City was part of some elaborate plan of the old man's. Seems obvious now that we were bait for our friend from the vault. Timing couldn't have been an accident. It's not how the old man works. I wonder if he outsmarted me in the end. Another loose end tied up. Ok, am ajuns aici. Wasn't my idea to settle down with the kid in the middle of Diamond City. I thought it was a terrible idea, actually. Ok. But it was one of the old man's pet projects, so here we were. Me and the kid. Like a happy little family. I ended up kind of liking it. A reminder of what my life might have been if things had turned out differently. But there's no going back. I knew it was just temporary. It'd be back to normal business before too long. Bun, încotro acum. That's okay. One of these days you're gonna get your head blown off just barging in here Tu like cine ești? The new breed of synths could easily pass as human. Some of them did. But the coursers, they weren't built to blend in. They were killing machines. Pure and simple. Smarter, stronger, and faster than almost any real human. I'm just glad they were always on my side. Minimizing my exposure to civilians is a priority. Forget I said anything. So what's the big crisis this time? New orders for you. One of our scientists has left the Institute. Left? As in? He's gone rogue. Name's Dr. Brian Virgil. We know he's hiding somewhere in the glowing sea. Here's his file. Wow. Some heads are gonna roll for this. Capture and return, or just elimination? Elimination. He was working on a highly classified program. No kidding. One of the top bioscience boys? Damn. So, I guess you're taking the kid back with you. Affirmative. Your only mission is to locate and eliminate Virgil. You're taking me home to my father? Yes. Stand next to me and hold still. Okay. Credul. Minte de copil. Dacă-l văd pe Sean mai bine acum. X688. Ready to relay with Sean.
Hi, Mr. Kellogg. I hope I see you again soon. Da. Asta e tehnologie. Teleportation. Now it all makes sense. Nobody's found the entrance to the Institute because there is no entrance. Let me pull you out of there as soon as you're ready. Ok. Asta era toată chestia. E pot să aibă baza în 1000 de kilometri sub pământ și ajung acolo doar cu teleportare. Slow movements, okay? I don't know what kind of side effects the procedure might have had. No one's ever done this before. How do you feel? Fine. I'm okay, Doctor. Thank you. That's good, but I want you to keep monitoring yourself. We have to be sure there's no long-term damage. Are you ready to talk about what happened in there? Teleportation. We got what we needed. The Institute uses teleportation to get in and out. Yes, their greatest secret has finally been revealed. But that only leads to more questions. How does it work? Where do we go next? What do you think we should do? Let me think. What about that memory involving Virgil, the rogue Institute scientist? If he were alive, we have a common enemy. He might help us. Da. I like it. The memory said the Institute tracked him to the glowing sea, but that seems crazy. A madman would think twice about going there. Why? Why? What makes the glowing sea so dangerous? The name says it all. Radiation. So much that nothing there could possibly live. Nothing pleasant. Navigating radioactive hazards is nothing new, but the glowing sea can kill a man in seconds. That's why it doesn't make sense. Virgil fleeing into that hell. The exposure alone. Poate e rezistent. If we need to find Virgil, then I'm going after him. If you're going to go, be prepared. You'll need some way to combat the radiation there. It's called the glowing sea for a reason. Anti-radiation. How do I fight that much radiation, Doctor? There are chemical compounds. Rad-X, Radaway. You'd need as much as you could carry. Maybe more. A sealed environment suit would be great, if you could find one. Or maybe one of those suits of power armor. That would be perfect. I found a way. I'll find a way to get Doar am mai through fost în zona radiată în acum 4 episoade, cred, sau 3-4 Be episoade. safe. By the way, I unplugged Mr. Valentine first. Removed the implant while you were waking up. He's waiting for you upstairs. Ok. O să-mi iau armura. Și... o să mă duc în zona aia să văd mai întâi cât... Caring too much. Ok, glumești. That's a lot of metal. Bun. Da. Partea aia altă care am mult. Glowing Sea. Care e Glowing Sea? Bun. Cât radix am? Prim ajutor. 44, 40. Ce? Hai să mergem la mic. Să vedem care e treaba. Măcar l-am văzut pe Sean. Ce? Nu sus, nu sus. El se dă la tipul asta. Se dădea. Urmă stă jos. Good neighbor. Ok, vecini buni. Toată lumea ar vrea. What? You need something to take the edge off? Fred Allen, Hotel Rexford. He'll hook you up. Bun. Păi, unde trebuie să ajung? Trebuie să fie undeva cu apă, nu Glowing Sea. Aici. Zona asta. Da, am fost. Ce prostie. Mă duc aici. După o să dau un save. Am fost în zona aia.
omorând niște gândaci. Bine, nu m-am luptat acolo, că era o luptă cu morile de vânt, adică trebuie să fii complet idiot să te lupți în zona aia. Nu aveai nicio șansă. Calm down. Calm down. Avem aici frumușel inventarul. Radix. Save. Nu save. A, bine, nu stau eu chiar în zona asta. Știu că zona asta e radiată. Am trecut pe aici. Na, nu chiar stau acolo. Bun. Acum că am rezolvat-o și pot da un save aici, mai dau un save într-un alt slot ca să nu am probleme și să-mi fac un radix. Și să mă duc de aici. Direcția intră acolo. Bine, eu am trecut probabil pe acolo, cred. Pe aici sigur am trecut. Dar na, nu era, cred că nu am început misiunea și nu aveam cum să-l văd. Nu o să fie o problemă interesantă, o să am de luptat. Spuneam de lupta inutilă cu monștri acolo. Adică ce rost ar avea să mă lupt cu ei din moment ce nu e nimic în zona aia. Adică înțeleg, este un monstru în oraș, mă lupt, da, că e un oraș. Dar mă lupt cu monstru din mijlocul nicăieri. Super mutant. Bă, da, arma asta e genială. Încarc arma asta. Du-te, băi, de aici. Vrei să mă sperii? Mai mult m-a speriat decât m-a... Așa. Arma asta a lui Kellogg e criminal, la propriu. Sare o mână și un picior pe aici, dar vreau să văd lucrurile. Da, tot te-am mai găsit. Nu spune că arma asta își dezintegrează. Ce fain e costumul. Ce asta? Bobby pin, am de Bobby pin, e... Bine, oricum nu ocupă spațiu și nici n-au greutate. Ești pe ușă undeva. Vreau să mă duc la tipul ăla și el cred că are ceva. Tot împrăștea pe aici. Fusion Cell. Dacă avea Fusion Core era perfect. Bine că am terminat cu vorbăria din locul ăla. Creăm astea mai mult ocupă spațiu decât zbunele de ceva. Shotgun Shell. Păi cam am luat ce aveau tipii ăștia pe aici. Aici afară, pe aici era o spărtură. Așa, am învârtit, răsucit, reîncărcăm arma și plecăm. Acum, nu mai sunt radiații, sau mi-am luat eu radixuri o grămadă și practic nu mai simt nimic. Nu mai radiez aici pe aici. E fain cu armura asta, pot să sar de la radix, o să mai apar mai mult. O să sar de la 100.000 de kilometri, că nu pățesc nimic. Tu știi ce e acolo, clădirea asta? Clădirile astea nu au fost deloc? Nu cred că am fost. Și vreau să le explorez un pic. Aici este un monstru iradiat, sigur. Păi, ca mult spus monstru... E un... monstru mutant, unde e? Penetration Fat Man. Încarcă. Da, bună asta, cum am aruncat și eu în aer. Dar e foarte bună. Bine, l-am omorât și pe el, dar m-am omorât și pe mine. Măcar știu unde este. Eu vedeam ceva strălucitor, dar
Nu cred că ai monstru bărlogului. Mă așteptam la un zombalău din ăla iradiat. Deci de cum l-a dita arătarea. Penetration Fat Man. Dacă arunc cu una chiar acolo. Dar e foarte bună. I-am aruncat una chiar în bărlog. Bun, acum am trebuie Kellogg Pistol. Arat ca diavolul. Bine, nu l-am văzut, dar accept. Dar e mort. Dăm un save. Și când am dat, atunci mi-a apărut ceva aici. Cred că erau niște bureze pe perete ceva. Bine, asta are o vacă aici. Da, sigur. Misile. Oh, da. Da, cam atât. Fatman-ul e super tare, dar vreau să văd misiile cât mi-a dat. Missile Launcher. Asta la... chiar aici eram 18, cred că una mi-a dat. Ce pot să zic? Totuși cu Missile Launcher cât damage dă? 51, ca să știu. Asta dă 500 și l-am omorât pe monstru. Da, pe cam acesta a fost și episodul. De fapt să mai verific și camera asta, să văd ce e în ea. Hai, nu spune că e un zombalău aici. Ia, dă-i una încăpățână. Zboară cap, atât. Foarte simplu. Mai văd ce e aici. Nu ca. Oh! Hai mă, dă-te încolo, glumești. Așa. Toți aici? Păi, dar sunt... Dă-i una. Am aruncat cu molotovul din greșeală. What is... Atunci mi-au missile launcher-ul. Ce cu ăla? Atât. M-am doborât. Să-mi schimb arma. Kellogg Pistol și să văd ce era cu avionul ăsta. Bine că ele zboară, dar eu nu pot să fac rost de unul. Măcar asta e fain. Toți sunt împrășteați pe aici. Da. Mai mulți sunt împrășteați pe aici. Trage de acolo. Dar pe ăsta cu cine se luptă? Păi eu mă lupt cu ei, dar el cu cine se luptă? Ah. Cât? Asta că mă lupt eu cu ei, da, asta vrăjeala. Îi dau una lui ăsta așa în căpățâna lui. Gata, rezolvăm disputa. Ne-am împăcat pe amândoi. Da, păi cam aceasta a fost și episodul. Nu uitați să abonați, dați like și ne auzim data viitoare. Bye, bye!